ceea ce ar putea fi chiar mai grozav decât mai multe jocuri. Sam și Julia, în fiecare zi la 9 și 20:30 pe Jim Jam. Ați urmărit promo. Alegerea lui Chuck. Cotcodac în viitor. Salut, prieteni! Restaurantul Pui la Bromama are o ofertă pentru voi! Vă prezentăm noile noastre hălci în fălci la cioc! 1 kilogram de carne de pui bine condimentată, lăsată la soare jumătate de zi pentru a se matura, înainte de a fi înmuiată într-un bideu cu maioneză și servită într-un cioc de pasăre adevărat, așa cum e și firesc. Disponibil pentru o perioadă limitată de timp, doar în localurile Bromama, începând de vineri. Oh, omule, ce gustos sunt! Cine să-și dorească un cioc plin de măruntaie dezgustătoare? Am nevoie de puiul ăla Regret, acum. Chuck, va trebui să aștepți. Azi e miercuri, dar hălcile în fălci la cioc vor fi disponibile doar vineri. Dar asta e... Să văd. Adun 1, agită mărgelele, așa, bravo.